Song. Bună seara din nou, Craiova! De această dată am venit să dau premiul pentru Best Song. Să vedem nominalizații. Best Song, Andrea Bănică featuring Donny, Samba. Connector, Burning Love. Edward Maia, Stereo Love featuring Vika și Gulina. Ina, Amazing. Tom Boxer featuring Antonia, Morena. Aflăm acum cine este câștigătorul. Best Song Connector! Să vină domnul Connector să-și ia premiul! Felicitări, Connector! Deși consider că sunt un om cu cuvintele la el, nu mai știu ce să zic. Anul trecut, pe aceeași scenă, în același loc, am făcut premiera piesei Burning Love și am făcut o afirmație îndrăzneață. Dacă vă amintiți, am spus că o să fie hit anului 2009. Mulțumesc foarte mult, RMA, mulțumesc rotund. Mulțumesc domnului Emil Burloi, impresarul meu. Dedic în ultimul rând piesa, de fapt, în primul și în primul rând dedic premiul ăsta videoare mele soții, care mă susține tot timpul. Încă ceva, profit de momentul ăsta, sper că, camerele sunt gata, de astăzi gata. Vă rog să ignorați codițele și fashion-ul și tot restul. M-am pierdut rău de tot. Vreau să vă spun doar atât, acest premiu a fost câștigat de... Mulțumesc frumos, în fața lui Dumnezeu, suntem toți la fel. Felicitări, Connector! Aplauze încă o dată!